Salutări în primul rând comunității noastre de pe YouTube. Ce faceți, oameni dragi? Bine v-am regăsit la noul vlog de săptămâna aceasta. Înainte să mă las eu singur să vorbesc, v-aș ruga să băgați un like la clipul ăsta dacă vă place și dacă vreți să mai continuăm cu vlogurile astea, sau nu neapărat cu vlogurile, cu clipurile în general, ca să clădim din YouTube-ul ăsta ceva foarte mișto. Nu uitați să te abonezi, am strâns 10.000, vă mulțumim pentru asta, dar nu uitați, la 13.500 facem extragerea la setul al doilea de jante pe care le oferim giveaway. Și după asta nu vă zic că n-am voie. Vlogul începe super pozitiv în bordul uneia din ultimele aeronave venite la parc. În regim de consignație, Bentley Flying Spur, că din câte am înțeles nu mai e Continental Flying Spur, din 2013. Și scuzați accentul la spur, nu pronunț în fiecare zi. Nici n-am apucat să pornesc bine vlogul, Iuli deja face predări. Aici sunt mașinile pregătite, am făcut TikTok cu doamna, am făcut și eu o poză pe care dacă nu o să uit o să vă las pe ecran. Săptămâna asta a fost ceva activitate, pe lângă că a venit în consignație Bentley-ul, ne-a mai venit una faină în consignație, dar s-a întâmplat ceva azi noapte foarte important, au soare. Și anume faptul că am făcut 10.000 de abonați aici pe canalul de YouTube. Mare sărbătoare, ăsta e un lucru foarte important pentru care vă mulțumim vouă celor care v-ați abonat. Chit că vreți să vedeți content, chit că vreți să vedeți prezentări auto sau v-ați abonat doar pentru giveaway-urile noastre pe care o să le avem în ritm constant. Când se termină unul, începe altul, când se termină ăla, începe următorul și tot așa. Vă mulțumim că sunteți aici. Și dacă tot s-a potrivit asta și cu venirea soarelui și a căldurii, sunt 18-20 de grade și o fost și ieri și o să mai fie, reîncepem cadourile. Veniți la parc, vă așteptăm cu mare căldură, pe lângă cafeaua gratis, șepci gratis, tricouri gratis și o să mai băgăm multe chestii. Așa că nu uita, dacă ai cel puțin drum pe aici, pe la noi, oprește, că n-ai nimic de pierdut. Și vă zisesem de o a doua mașină interesantă în consignații pe lângă Bentley, filmam în ea. Altă mașină nișată, altă mașină de pasionați, Jeep Wrangler, alt nume pe care nu-l pronunț în fiecare zi și pe care e posibil să-l fi zis greșit. Eu am zis că s-au întâmplat chestii interesante săptămâna asta. Dar ceva absolut deloc interesant e faptul că mi-am uitat la varierele și posibil să se audă vântul. Dar voi evita pe cât posibil. Claudiu spală de zor acolo una din mașinile pe care trebuie să le predăm. Și zic una din ele pentru că sunt două, mai e seria 3 ăla, către același proprietar, client fidel de-a nostru. Noi spunem numele că, da, anonimat, e dreptul omului. Și dacă tot s-au strâns 10.000 de abonați, suntem din ce în ce mai aproape să predăm nebuniile astea și stați aproape că după astea vine ceva și mai mișto. Continuând plimbarea random în care zic chestii random, dar pe care eu o numesc vlog, hai să mergem la Cristi. Ce faci, Cristi? Am auzit că e ziua ta și faci paranghelie de seară. Mâine? Și nu faci în seara asta? Fac și în seara asta și mâine. Și nu dai și tu un cadou oamenilor? Nu? Un discount. Ei bun, discount. Și mașină de 8 martie are un discount din partea mea. Te-ai născut de ziua femeii, da. Deci cine e femeie sau e fan Cristi, discount. Da, nu o să fie fan, să vină mâine să cumpere o mașină. Păi și nu era discount. Hater. Și nu era discount de ziua femeii? Nu, acum e discount de ziua lui Cristi. 8 martie, de ziua mea, da. E bun. Și vedeta, bine, una din vedetele din ultima perioadă, păreri foarte împărțite asupra Jaguarului XF, tocmai ce a ieșit de la curățat. Și urmează, bineînțeles, să se usuce și după să se ducă la showroom. Nu știu dacă mai apucă Mihai să o pozeze azi, că soarele îi pe ducă, dar na, ce părere aveți voi de XF? Mulți zic că e mare păcat de designul lor și eu cred asta într-o oarecare măsură, pentru că știm cu toții cum e cu motoarele. Asta de față e un 3 litri diesel, să vedem și ce părere au băieții pe live vis-a-vis de ea. A zis cineva ceva pe live de Jaguar sau nu-și dă nimeni cu părerea momentan? Nu, vreau să-și dea cu părerea, îi provoc la păreri. Hai să vedem și sus la showroom ce se întâmplă. Da, asta deja se postează? Asta n-a ajuns azi. S-a curățat, s-a probat și o postăm. O vindem duminică. Adevărul că e frumușică mașina. 1.5 benzină, și cam cheluță, dar arată bine, are faruri, asta e. Cred că o să fie și preț. O să fie preț? Bă, rău n-arată. Uite, are farurile astea frumoase. Hai, poți să treci, Dodo? Am dat de el pe drum și am zis să-l filmez. Continuând călătoria spre showroom, bine, acum și să-mi lăsați și un comentariu cu o părere vis-a-vis de treaba asta, să scrieți o șuviță pe aici. Noi îi spunem showroom, dar noi aici facem poze. Ar trebui să-i zicem studio? Opa, din asta n-am avut, cel puțin de când sunt eu aici, nu am avut XC40. Hai să o analizăm puțin.
un XC60 mai mic. Mai are și XC20. Habar n-am. Au, ce mochet avem aici. Jap. Harman Kardon. Piele. Bă, ce frumoasă e culoarea la pielea asta. Bine, e puțin tăbăcită, da? Frumoasă culoarea. Au. Aoleu. Emanuel. Dar în rest, bord digital și totul fain frumos. Dar este Emanuel. Na, ziceți voi ce părere aveți de asta. Bine, acum că e manual nu e așa grav, că e un crossover, nu? E după aceea un XC90 manual. Și între timp a ajuns și Jaguarul sus la poze. Nu știu, din nou, repet, habar n-am dacă se postează sau nu azi. Așa că dacă nu-l vedeți până luni, că e și liber Mihai de la poze weekendul ăsta, deci nu face treabă. Nu-mi dați în cap, vă rog. Aveți doar puțină răbdare. Bine, deci nu știu, se îngrămădește lumea la Jaguar XF. Dacă vă îngrămădiți, să știți că o să băgăm unul mega pomană. Nu ăla de l-ați văzut, dar o să băgăm unul. Și uite așa, cine urmărește YouTube-ul află chestii în exclusivitate. Ce frumoasă este viața. Acum am văzut că asta are și trapă panoramică și mai multe nebunii. Sunt curios pe unde o bagă, dar cred că în coloană, la crossover, în partea cealaltă. Și totul ținut la curent și pe live, da? Când nu fac eu, fac cine apucă. Și astea două încă și așteaptă proprietarul să le predăm, dar sunt îngrijite, da? Sunt protejate, nu sunt lăsate de izbeliște. Poate uneori pare că nu, dar totul este foarte bine organizat și foarte bine pus la punct. Doamne ajută! Iulia a reușit să vândă o mașină de pe lista neagră. Aceasta este de aici, Toyota asta, nu arată rău, pentru că s-a mai mers cu ea, s-a mai mers în test drive, a mai fost spălată, a mai fost mutată. Nu e de parcă o stat exact pe aceeași poziție un an sau cât o stat. Pentru că da, a stat de ceva timp, dar tot așa, s-a deblocat pe bază de discount. Și treaba asta nu e nicio rușine. Trebuie să fim și noi și voi conștienți perfect de faptul că nu toate se dau la fel de rapid. Păi dacă s-ar da toate de pe o zi pe alta, mai țineam noi stoc de 300 de bucăți? Nu mai țineam. Da, 5 vin, 5 pleacă, 6 vin, 6 pleacă, stocul se recompletează, rămâne mereu mare, să ai mereu de unde alege. Dacă se deau toate, veneai să cumperi mașină și ce luai? Că ziceam, azi date toate, bro, nu mai avem ce să-ți dăm. Dar înțelegeți voi că sunteți băieți deștepți. Și fete, și fete. Aici avem modelul. Și aici avem domnul fotograf, facem bătălia camerelor. Câți ultrapixele ai Ioni pe cameră? Ai făcut lui Silviu. Mamă, ce l-a ginit, nici nu era aici la 5 metri. Acolo era. Acolo era, mă. L-am văzut, mă. Parcă era la Carmin. Dar ce faceți, mă? Am mers să-mi iau un bidon de bere și niște semințe. Potețul ăsta. Da? Dar ce bere ți-ai luat? Bere Bentley? Bere Nu, Bugatti? la bidon. La bidon. La blidon. Bucegi, la 3 litri. Hai acum să facem și o mică recapitulare a săptămânii astea. Luni a început foarte power cu reduceri pentru mașinile de pe lista neagră, incluzând câteva castane care stăteau de foarte mult timp. Le-am dus prețul sub prețul de achiziție și le-am dat. Aici vorbim despre, nu știu de ce vorbesc la plural, vorbim despre Fluence, Renault Fluence 990 de euro, care a plecat chiar marți. Și tot luni am încercat să încep vlogul, să-l fac pe toată săptămâna, dar m-am împiedicat puternic și n-am mai continuat. Aceasta este mașina care plănuia să apară pe vlogul respectiv, un Kadjar care este și pe lista neagră. Ei bine, mașinile astea de pe lista neagră sunt mașini care stau de prea mult timp pe stoc, mașini la care facem discounturi, mașini la care negociem mai puternic, mașini de care încercăm să scăpăm, mașini la care oferim puțin mai mult pentru buyback-urile la care le luăm, mașini la care practic facem compromisuri. Pentru că le-a trecut vremea, nu mai sunt fresh, cel puțin pe stocul nostru le-a trecut vremea și nu mai sunt fresh și nu are rost să ne chinuim cu ele. Și asta ca să știți, de-a lungul zilelor care urmează, săptămânilor care urmează, pentru că începem să le măturăm și încercăm să o facem cât mai repede, vor tot apărea oferte, vor tot apărea reduceri, așa că stați aproape pe toate profilele noastre, în principal YouTube și TikTok, stați să nu-mi bată soarele aiurea, pentru a vedea primii treaba asta, încercăm să lichidăm stocul mașinilor care stau de prea mult timp. Da, băieții cu Bentley aici în față și dacă luni a fost taxată foarte puternic pe discounturi, marți a fost taxată foarte puternic pe YouTube. Și mai exact pe această mașină care a apărut într-o prezentare. Bine, în marți am stat câteva ore bune să o curăț și să o filmez din toate direcțiile. Și cam ăsta a fost subiectul principal. Peugeot 508, vedeți prezentare pe profil. Miercuri am stat, am montat clipul, i-am făcut un alt clip de promovare pentru TikTok ca să redirecționez oamenii.
și s-a postat. Deci a fost tot bazat pe YouTube, dar pe lângă asta foarte, foarte multe alte TikTok-uri pentru miercuri și pentru joi. De ce? Pentru că joi am stat live, de zici că mi-era foame de live. Am stat vreo 3 ore și ceva lejer, nu legate, că na, se mai ducea bateria, mai trebuia să mănânc mai alea, dar am stat în 3 mari reprize de câte o oră și ceva fiecare. Încerc să evit soarele ăsta, să nu intre direct în cameră. Și vineri, ghiciți ce se întâmplă? Păi asta, ce vedeți voi, filmăm, urmând să apară sâmbătă, sper că nu intervine nimic. Și cam asta a fost săptămâna, cam asta a fost și cu clipul de azi. Mersi că ai stat până aici, dacă ai stat până aici, nu ezita să lași un comentariu cu ce cuvânt. Cum se cheamă asta? Sahara. Lasă un comentariu cu Sahara, ca să ne prindem numai eu și tu de ce ai lăsat comentul cu Sahara. Dar pe lângă asta nu uita să-mi lași și părerea ta vis-a-vis de clip, un like și un subscribe. Pentru că dacă astea 3 nu se întâmplă, YouTube-ul nu merge cum trebuie. Ne regăsim săptămâna viitoare cu vlogul, dar până la vlogul ăla cu alte clipuri și alt tip de content. Și până atunci, tante bele coze.